Avem un MAN TGS, căruia i-am efectuat schimbul de ulei și filtre și acum trebuie să-i resetăm informarea service. Ultimele schimburi de ulei pe care le-a făcut la alt service nu au avut băieții un tester prin care să-i reseteze informarea service. Aceasta nu poate fi decât calibrată sau reinițializată decât cu ajutorul unui tester. Ca tester eu folosesc Texa IDC5. Selectăm camion MAN, tipul TGS după 2007, cum este acest model. Acest model s-a fabricat între 2007-2011. Apoi în meniul principal selectăm sistem mentenanță. După care Vehicle Engine Maintenance. Confirmăm. Se afișează data de astăzi. Confirmăm. Calculatorul a intrat în sistemul de mentenanță. În regimul de parametri avem doar afișat kilometrajul total al camionului, care este acesta. În statusuri avem expirarea reviziei pentru fiecare element în parte. Informație avem informații despre calculatorul de injecție, despre FFR-ul, în activări și setări. În setări selectăm fiecare element în parte, după care îi dăm confirmare. Se aude la camion confirmarea prin acel pufăit de supape. Continuăm cu filtrul de aer. Start. Confirmare. După ce am selectat fiecare element în parte în meniul de setări, revenim în meniul status ca să verificăm dacă ni s-a resetat toate reviziile. După care luăm contactul la mașină și îl repunem ca să vedem dacă pe bord mai apare mesajul de service. Am luat contactul la mașină, am așteptat câteva secunde, după care îl repunem. Cu aceasta, resetarea este gata. Vă mulțumesc pentru vizionare.